Salutare, prieteni! Mi-a făcut plinul la motocicletă. Acum am full, deci o să-mi țină mult timp. Și astăzi vom vorbi despre mitul Catalina. Acum ne-am pregătit punctul, adică acolo, punctul unde trebuie să ajungem. Și o să vă zic, adică astăzi, adică eu într-o zi am făcut 12 episoade. Nu de alta, dar am timp. Dar am timp. Și postez atât de des. Deci nu vă vine să credeți. Dar nu cred că este nicio problemă. Adică dacă e vreo problemă, ziceți în comentarii. Mă gândesc că nu este nicio problemă dacă pun. Cu cât mai mult, cu atât mai bine. Și astăzi, nu știu dacă o să am timp să fac 12. Și o să fac vreo 20. Na bun, hai că începem. Tacem și începem. Bun. Întâi, Catalina, fosta prietenă a lui Carl Johnson. Stai, că nu se vede prea bine. Așa. Fosta prietenă a lui Carl Johnson. Ea se zice că s-a împrietenit într-o misiune cu Claude Speed. Speed. Cui pasă, mă? Și de atunci au început miturile. Deci, întâi, de ce Catalina are în geamuri gloanțe? Focuri de gloanțe. Adică, da, gloanțe. De ce această mașină este așa de distrusă? Întrebări. De ce are capace pe casă și piele de animal? Și mai întrebător. Și cel mai întrebător, ea are aici 3 morminte. Păi haideți să vă spun care este faza cu cele 3 morminte. Ea pe lângă CJ, Carl Johnson, a mai avut încă 3 prieteni care au trădat-o. Și aia a omorât și a îngropat aici, în acest mic cimitir, să-i zicem așa. Și de aici s-au pornit zvonurile. Cum că ea ar fi ucigașă și da, este. Nu pot să mint, să zic că nu este. Și ca norocul că pe noi nu ne-a omorât. Noi n-am pățit nimica. Ea nu a avut chiar așa mare probleme cu noi. Cu mine, cu CJ de fapt. Și m-a lăsat în pace. Așa că ce-ar fi să o lăsăm și noi? Și mai discutăm pe drum. Când ne îndreptăm spre casă, se face seară, se face cam frig și aș duce acasă. Deci, știți că noi cu ea am jefuit în foarte multe magazine. Păi, da, este adevărat. Chiar odată am ajutat magazinele. Și da. Voi lăsa această motocicletă prețioasă aici. Voi lua un răcoritor pentru că mi sete. Să ne ducem aici, să ne cumpărăm această casă, pentru că și sunt bani. Pe tab. Încă o chestie ciudată, observată de mine. Înainte să închidem acest episod, de ce această cameră, are aceste bandaje?
Uite, și acum chiar facem 2 mituri într-unul. Deci da, o să facem o dată, singura dată. Fapt, a doua oară. Aici am mai auzit o povestioară, doar că nimeni nu a făcut videoclipuri. Dar acum o să încep eu cu videoclip. Eu nu știu sigur dacă voi știți, în GTA 5, când când Trevor, avea aici, cam așa era, cam fix la fel așa era, numai că nu era în oraș. Cai pe niște scări și ajungeai aici. Aici era casa ta. Odată când veneai, aici era o misiune. Veneai, intrai la misiune. Aici stăteau 2 oameni, de fapt erau prietenii tăi. Și ți-au furat casa, te-au bătut și tot așa. Și ți-au furat casa și apoi se zice că aici cei 2 au fost prinși de polițiști că au furat bani și s-a închis acest apartament. Și tu nu mai aveai voie să intri. Și primeai o altă casă. Și sper că povestea mea, adică este chiar adevărată. Chiar s-a întâmplat așa ceva în GTA 5. Și acum știți și chestia aceasta. Dar noi nu ne batem capul cu multe treburi și mergem să încheiem episodul. S-a făcut puțin frig afară, dar nu este nicio problemă pentru că am intrat în casă. De ce am eu? Oh my gosh! Oh my god! Am wc aici în cameră. Iax! Oare după ce mi-am cumpărat această casă? Chiar acum? Deci haideți să nu ne salvăm. Și ce bine este aici înăuntru, este cald, este bine. Dar noi, din păcate, trebuie să mergem să investigăm mituri. Până data viitoare, eu, împreună cu motoreta mea, spunem adio.